Veste cumplită pentru familia și prietenii români, cei dată dispărută în Nepal. Trupul neînsuflețit al tinerei alpiniste a fost găsit plutind într-un râu. Românca a dispărut în urmă cu mai bine de o săptămână, în timp ce se afla într-o expediție în Himalaya. Din nefericire, tânăra alpinistă care a fost dată dispărută în urmă cu 10 zile a fost găsită moartă, au anunțat apropiații fetei. Autoritățile din Nepal au găsit trupul unei femei plutind într-un râu în aceeași zonă unde tânăra româncă a fost văzută pentru ultima dată. Se pare că aceasta a fost surprinsă de o ploaie torențială urmată de alunecări de pământ. Adina era pasionată de călătorii și a ajuns în Nepal pe data de 11 iulie, urmând să se întoarcă în România pe data de 18 iulie. Tânăra călătorea singură, iar din data de 16 iulie nimeni nu a mai reușit să ia legătura cu ea. Prietenii tinerei au demarat o campanie de strângere de fonduri pe internet pentru a putea pleca în căutarea ei. Fondurile strânse până acum vor fi folosite pentru a aduce trupul neînsuflețit acasă.